Da. Da, da. Și asta ce poți face cu ea? Să o dai la câine? La cățea cu aia. Ia uite la tata. Ia uite la tata. Nu mișca. Hai la tata, hai, vino încoace. Ia las că le uiți la Ia-l leac, ia-l leac. Să lovie, S-a lovit la picior.